În prima repriză, ca rezervă, ca înlocuitor al lui Sârg, sigur nu pe același, nu pe același post, scoate acest penalti. Foarte bună pasa. E penalti. Foarte bună pasa dată de Țicu și uruguaianul din defensiva Rapidului, fostul jucător de la Dinamo, face acest penalti stupid, e adevărat, da? Este penalti. Arnautu este cel care se pregătește să execute acest penalti pentru Petrolul în minutul 66. 10 goluri marcate de Arnautu în acest campionat, a marcat 14 în precedenta ediție de Ligă Secundă. Arnautu se oprește și ratează penaltiul, dar atenție, de la margine vine o semnalizare, penaltiul va fi reluat. Execuția va fi reluată, semnalizarea asistentului, pentru că probabil portarul Popa nu a stat cu ambele picioare pe linia porții, motiv pentru care este și avertizat. Însă penaltiul a fost bătut foarte rău. Așa este. Așa este. Dacă ar vedea și jucătorii Rapidului această reluare, probabil că nu ar mai avea motive să protesteze. Da, cu siguranță e frustrant pentru jucători care nu văd, care nu au aceste relori, însă penaltiul a fost bătut atât de prost, atât de aproape de portar, cred că și dacă ar fi stat pe linia porții și măcar să intuiască zona, neapărat colțul, că nu putem vorbi de colț, decizia este corectă. Nu, n-a fost acolo. Degeaba îi arată Popa, nu. Schimbă executantul. Nu putem vorbi, sigur, despre un penalti ratat, ci despre un penalti executat din nou. De această dată, Marinescu. Mai multă experiență. Doar 2 goluri a marcat Marinescu în acest sezon. Șutul lui Marinescu, din nou portarul nu stă pe linia porții, așa ceva, mai rar. Să-l vedem, pentru că centralul se duce la arbitrul asistent, așa ceva mai rar. Avem... Să vedem dacă va fi eliminat. Nu e. Nu e, oameni buni. Nu este. Nu este. Nu este. Măcar cu un picior pe linia porții. Din acest sezon, din vara trecută, regulamentul s-a schimbat puțin în favoarea portarilor, care până acum erau obligați să aibă ambele picioare pe linia porții în momentul în care se execută, în momentul în care este mingea lovită. Din vara trecută s-a schimbat regulamentul și sunt obligați să aibă un singur picior pe linia porții. Ei bine, probabil vârsta... Nu trebuie să-i dea galben. Păi și mă întreb, pentru o astfel de greșeală a primit galben când n-a stat la prima execuție pe linia porții? Schimbă executantul, oricum Petrolul schimbă executantul. Da, trebuie să fie eliminat în mod normal. Da, nu e altă variantă. Așa ceva mai rar.
dar este doar greșeala acestui tânăr portar de 19 ani și consecințele sunt și pe termen lung, pentru că el eliminat fiind va fi suspendat și antrenorul Alexa Rapid pierde un post al unui jucător care îndeplinea criteriul de vârstă. Nu și-a dat seama că dacă se reia penaltiul, asta e regulamentul. Dacă n-ar fi văzut arbitrii, nu. E drept, e frustrant, dar e corect. E corect. El va lipsi în următoarea partidă. Trebuie să găsească variante Alexa, dar situația este cumplită pentru că Rapid are doi jucători eliminați. Trebuie să facă încă o schimbare. Îl sacrifică pe Drăghiceanu. Indiferent ce se întâmplă aici, Rapid va juca după mai bine de 20 de minute. Mai bine de 20 de minute cu doi oameni mai puțin. Intră Tătaru. Conducerea Rapidului, oamenii nemulțumiți dacă nu văd fazele, dacă nu văd imaginile. Se vor liniști că vor fi informați dacă nu cumva s-a întâmplat asta în scurt timp. Al treilea executant, Mezacoli. Mezacoli execută al treilea penalti și ratează! Incredibil! Incredibil, mingea se duce în peluză, este și un jucător de pe margine al Rapidului care este avertizat. Cred că e Manole care se încălzește acolo, da, Manole și el avertizat. E de prima pagină asta. Dar ce face Rapidul acum? Cu doi jucători mai puțin. A intrat în poartă Tătaru, care are 18 ani. Tătaru este un portar de 18 ani. A avut și el călcâiul, a avut călcâiul acolo pe... Da? A fost călcâiul.